Bună tuturor! Astăzi avem un unboxing dublu de la Parfimo cu două cutii măricuțe pline cu parfumuri. Mi se pare că am dat și alte produse. E vorba de două comenzi pe care le-am dat la un interval destul de mare de timp și n-am apucat să le fac, așa că m-am gândit să le fac acum pe amândouă dată. Deci o să fie un deliciu. Rămâneți să vedeți! Am aici cele două cutii. Să încep cu cea de deasupra. Haideți să desfacem. Avem aici Kim Kardashian, parfumerul acesta negru. Mi se pare că e primul lansat din seria ei. L-am văzut și pe Notino, dar până m-am gândit eu să-l cumpăr, s-a epuizat stocul și am rămas în pom. Am văzut că nu a reapărut. Da, n-a reapărut, așa că l-am găsit pe Parfimo și l-am luat. Acum, eu nu știu dacă el e discontinuat sau pur și simplu s-a golit stocul și atât. Nu știu, dar haideți să vedem, sunt tare curioasă să văd cum e. Știu că m-am uitat la un moment dat peste note, dar asta s-a întâmplat acum mult timp, habar n-am ce avea acolo. Vedem acum, deci chiar o să fie o mirosire la prima vedere. Să vedem dacă o să ne placă. De la Kim mai am Pure Honey, îmi place super mult, e dulce, e superb. Și mai am Fleur Fatal, acesta, care e superb, îmi place foarte mult și acela. Are un aer vintage. Acum nu știu la ce să mă aștept de la acesta. Ok, arată foarte frumos sticluța. E neagră cu o formă interesantă, cu elemente roz, un roz frumos, roz mov așa, un roz interesant. Haideți să vedem ce poate parfumelul. Îmi place că pulverizatorul este și el asortat cu restul elementelor. Un roz sitefat. O să iau, aveam pe aici un blotter. Am pregătit un blotter pentru ele. O să fie multe și nu o să-mi ajungă spațiul de pe mâini. Wow! Stați, nici nu s-a uscat că e superb. E super puternic. Ok. E foarte frumos. Are note de flori albe, crin, tuberoză, iasomie. Cred că flori de portocal mai simt, dar nu e citric, adică nu se simte citric fresh ceva. Are și ceva o dulceață al lui. Îmi place, seamănă cu ceva ce am luat de curând, Terracotta de la Guerlain. Dacă nu ați văzut unboxing-ul cu parfumul de la Guerlain, o să vă las un link aici. E foarte asemănător cu acela. Deci dacă vă plac florile albe, să știți că este o nebunie. Nu simt nimic lemnos. Știu că cineva dintre voi m-a întrebat dacă știu parfumuri care să nu aibă note lemnoase. Acesta nu pare, nu se simte nimic lemnos la el. Nu pare că are așa ceva. Doar flori albe, este un floral frumos, pur, inocent, foarte feminin. E superb, absolut superb. Îmi place. Chiar nu mă așteptam la ceva mai glamorous, mai sexy, incitant. Dacă aveați și voi aceeași impresie, să știți că nu este. E un feminin destul de clasic, plin cu flori albe. Flori albe. Și nu e pudrat, nu e lemnos. Are ceva dulceag în el, dar nu m-aș înfige la ceva vanilie, zahăr, miere, în zona aceea. Nu genul ăla de dulce, ci e un dulce al florilor. De parcă floarea în natura ei este un pic dulce. Interesant, o să-l punem aici și îl mai mirosim eventual la final când se mai usucă bine, să vedem cum s-a așezat. Îmi place să le miros și la final, să vedem ce mai e cu ele, cum s-au dezvoltat, că la început
multe sunt destul de diferite. Mai departe. Ok, avem aici un parfum de la Elizabeth Arden din seria aceasta Green Tea cu rodie. Deci, dacă știți seria Green Tea și vă place, să știți că am luat mai multe din această serie și nu m-a dezamăgit niciunul. Am și tropical, am și simplu, am două, unul de poșetă și unul în varianta aceasta de 100 de mililitri. Și mai am ceva, nu știu, dar cu rodie nu aveam și chiar voiam ceva. Este un parfum, mie îmi place să-l numesc parfum antigreață, pentru că e ușor amărui, e fresh, dar nu un fresh unisex, e un fresh proaspăt, superb, curat, minunat. În același stil cum este cutia, cu rodie și floricele și cu roz mult, așa este și sticla, în același format. Haideți să vedem. Pe acesta o să-l pulverizez pe piele. Vai, deci cred că ăsta e cel mai frumos din seria Green Tea de la Elizabeth Arden. Este cel mai fructat, cel mai puțin amar. Pentru că celelalte sunt amărui, care chiar îți iau greața, dar acesta pare mai dulceag, pare mai fructat. Mi se pare că are și o latură un pic mai florală. Deci la acesta chiar nu ai ghici că este din seria Green Tea. E mult mai aromat, mai floral și mai fructat și decât cel tropical, care încă rămâne așa cumva amărui. Absolut superb, îmi place. Superb, super. Și bănuiesc că acesta pe sezon cald se simte și mai frumos de atât. Ok, mai departe. Ce s-a întâmplat aici? Ok, acesta a venit puțin bușit. Bușițel cam rău. E vorba de Le Mans de la Coty. Un parfum lansat în prima lui formulare în 1927. Știți că eu sunt genul care am parfumuri pentru toate gusturile, pentru toate vârstele și îmi plac mult de tot și aldehidicele. La acesta mă aștept să fie un aldehidic. Și la acesta chiar mă aștept, după cum îi spune și numele, la un magnet, la un aldehidic mai sexy. Dar acum să vedem cum este de fapt. Mi-e frică să nu fie prea puternic și să nu mai pot să simt alte parfumuri în viitor. Așa că o să iau un blotter. Îmi place sticluța. E frumoasă, într-o formă din aceasta de diamant. Interesantă. Haideți să vedem cum miroase. Este clar un aldehidic, dar este unul foarte floral. Adică nu se simte atât de balsamic și atât de puternic, înnecăcios, cum sunt majoritatea. Acesta este un superb. E un floral cu ceva pudrat și efervescent în același timp. E o combinație mai ciudată, dar frumoasă, foarte frumoasă. Mă duce cu gândul la parfumuri mai vechi, dar acum devine din ce în ce mai pudrat și floral, cu flori superbe, mă duce cu gândul la ceva garoafe, chiar și trandafiri, mult musc și pare și cumva dulceag. Deci e superb, sincer, super, îmi place. Mă bucur că l-am luat. O să pun cumva cât să nu-l încurc cu altceva. Pun blotterul lângă. Am terminat cu prima cutie. Din păcate asta e, se mai întâmplă să vină și parfumuri mai bușite, mai ales când știi că le iei mai ieftin. Îmi place să iau de la Parfumul, că de obicei la Parfumul găsesc parfumuri mai
pierdute, să zic așa, dacă au ieșit din stocuri sau sunt discontinuate, le găsești la Parfumod. Originale sunt originale, poți să le verifici, mereu primesc întrebarea de asta, mă simt cumva nevoită să și răspund, poți să le verifici codurile, poți să le verifici, sunt 1000 de site-uri care te îndrumă și te învață cum să faci, cum să verifici parfumurile, dacă sunt originale sau nu. Și da, deci nu ar trebui să vă fie așa frică de aceste site-uri. Eu una tind să nu dau așa des comenzi de la Parfimo. Dau comenzi la Parfimo când vreau să găsesc parfumuri pe care nu le mai găsesc prin alte părți, de unde cumpăr eu mai des. Ok. Haideți să vedem că avem aici sunt parfumuri mai interesante, zic eu. O să încep cu un Kenzo. Un Kenzo cu mușel. Se sent beau, în traducere liberă, miroase frumos. Sau miros frumos. Dar haideți să vedem. Din câte mi-am dat seama, ar trebui să fie un parfum discontinuat sau ieșit din stoc. Nu l-am văzut așa des în alte părți, dar l-am văzut în mai multe clipuri cu recenzii, cu păreri, cu topuri și m-au făcut curioasă. Acum, să vedem. Avem o cutie foarte drăguță, destul de simplă, mai naturală. Deci mă face să mă gândesc că e un parfum destul de natural în interior. Acum să vedem. Avem aici o bijuterie de sticluță. Este foarte frumoasă, arată mai degrabă statuetă sau ceva obiect artistic, obiect de artă și ușor vintage, adică nu ușor, arată chiar vintage. Deci aici nu-i parfum, aici e o parte goală, pur și simplu. Capac frumos în formă de floare. Ok, haideți să vedem. Și într-o parte aici o să întorc pulverizator unde scrie și Kenzo, jos de tot. Bun. Pe acesta cred că o să-l pulverizez pe mine. Nu știu la ce să mă aștept, nu l-am mirosit nici pe acesta înainte. Știți că mie îmi plac blind buy-urile. Ok. E un parfum tare. Acum în deschidere miroase tare aldehidic vintage. E puternic, e un aldehidic verde, un floral foarte intens, ca și cum ar fi o esență, ca și cum ar fi ceva tare. Are ceva lemn de cedru sau ceva un pic mai fresh, mai natural, care mă duce cu gândul la un parfum mai unisex, dar un unisex spre feminin. Așa l-aș încadra. E foarte drăguț, e foarte frumos, foarte verde, proaspăt, destul de tare, dar tare doar lângă zona pulverizată. Când se extinde mai departe, e foarte slab. Deci ceilalți îl vor resimți destul de frumos, nu puternic, adică e genul care pe tine o să miroasă foarte tare, în jurul tău o să fie cât de cât ok de luat la birou, de exemplu. Foarte interesant. Îmi place cum se simte. Chiar un natural, frumos, clasic, de birou. Mă duce cu gândul înspre Chanson d'Eau. Un parfum verde, clasic și de demult, proaspăt, frumos, curat. Îmi place. Și seamănă și cu Eden de la Cacharel. În aceeași familie. Ok, mai departe. Vai, deci abia așteptam să iau acest parfum. Am pus ochii pe el. Încă de când era pe Notino, acum am văzut că e stocul epuizat. Un parfum de la Anna Sui, primul meu parfum de la Anna Sui, sper că așa se pronunță și nu altfel, Fantasia Mermaid. Toată vara am tatonat dacă să iau sau nu acest parfum.
Până la urmă am cumpărat de la Nina Ricci Chant d'Extase, care m-a dus cu gândul tot așa la mare la vacanță și chiar și așa nu mi-a pierit gândul și pofta de a lua acest parfum și până la urmă l-am luat. M-am gândit că o să fie bun și să-l recomand pentru cele iubitoare de parfumuri mai marine, mai interesante. Acum nu știu dacă el chiar o să fie marin, nu știu la ce să mă aștept. Parfumurile de la Anna Sui au niște sticluțe superbe, absolut superbe. M-am uitat prin ce parfumuri are lansate și m-a cucerit, absolut cucerit. E foarte drăguță. Bun. Cred că o adolescentă sau o preadolescentă ar fi nebunită după un astfel de parfum. Că este împachetat interesant. Ok. Mi-e frică să nu-l scap. Oh my god! Vai de mine, nu știu cum se vede pe cameră, dar în realitate este absolut minunat. E genul pe care nu vrei să-l pui într-o cutie. E superb, e absolut superb. Îmi place foarte mult. Nu pare ieftin, pare metalică zona aceasta, dar nu este metalică, este un plastic. Asta. Sirena e metalică. Sirena și partea de deasupra e metalică, ăsta e un plastic mai tare. Iar lichidul are o culoare superbă. Absolut superbă. Pare că lichidul are culoarea, nu sticla. Ama nu știu ce să zic, e prea plin ca să-mi dau seama. Superb. Făcut în Statele Unite. Bun. Haideți să-l parfumez pe mine. Că nu mai am răbdare să iau un blotter. Frumos! E frumos. E fructat. Foarte fructat. Are ceva dulce în el. Nu știu dacă e vanilie sau e chiar o dulceață a fructelor. Are și ceva floral. E drăguț, e drăguț. Nu e foarte puternic. Dar mă duce cu gândul la ceva fructicele. Ceva ușor gurmand, doar fructat. Fructat mult. Nu miroase greu, nu miroase unisex sau ceva de felul acesta. Nu are nimic marin, nu are nimic sărat, ceea ce mă bucură. Dar e fructat, e drăguț. Parcă îmi dă un aer de parfum mai tineresc. L-aș vedea undeva la preadolescente, adolescente, poate și young adult. Haideți să-l punem aici. Super. Acum continuăm, că mai avem. Aici e o mostră de la Chloe. Chloe vrea și să iasă, dar eu nu o las să iasă. Și am luat aici de la Ziaja, cred că Ziaja e, un spumant, cred că e un spumant de baie, nu scrie în nimic engleză sau ceva, scrie doar în poloneză, că am înțeles că e un brand polonez sau ceva de felul ăsta, dar am înțeles că miroase demențial. Miroase foarte bine și da, deci e un spumant de baie. Am impresia că e pentru copii, după cum arată ambalajul, care miroase a gumă de mestecat, direct orbit pentru copii, roz sau ceva de felul acesta. Miroase foarte, foarte plăcut. Îmi place consistența. O să fie distracție să-l folosesc. Și mult timp nu am luat
creme și alte lucruri de la brandul acesta, Vaseline. Am luat acum ceva timp o cremă pentru corp cu cacao, parcă. Cacao, da. Și am recumpărat-o pe aceea și acum am luat al treilea tub. De data aceasta am zis să fie ceva diferit. Advanced Repair, e tot un body lotion ca și celelalte. Acesta e pentru piele foarte uscată. Miroase a cremă normală, clasică, nu e nimic special. Cel puțin așa se simte acum, nu știu cum o să se simtă când o să-l folosesc. Dar cu siguranță o să revin cu produsele, să vorbim despre ele. Cu parfumele la fel. Acum haideți să vedem cum sunt parfumele, cum s-au așezat. Ok, acesta e în continuare floral, în continuare se simt clar notele albe, note de flori albe. Cred că tuberoza și crin, poate și un pic de iasomie se simt predominant. Acum e un pic mai calm, îmi pare și un pic mai pudrat. N-aș spune că e un pudrat 100%, dar nu mai e atât de floral și tare ca la început. Dar nu e un parfum slab. Foarte drăguț, îmi place, dar în continuare are un vibe clasic, nu un vibe modern, cum m-aș fi așteptat. Ce era? Aici era. Acum e un floral pudrat, concentrat și atât. Nu se mai simte atât de aldehidic. E frumos. Are un vibe ușor de parfum 80ist, vintage, vechi, dar predominant e floral și pudrat, adică e genul de parfum etern care nu se demodează. Clasic, frumos și în continuare e suav, e calm, nu e tare, deci e safe de luat și în cazul în care nu ești fan aldehidice, că ți-e frică de ele, că sunt puternice, e super, super. E super tocmai pentru că e mai calm. Acesta. Unde îl parfumasem? Aici. A rămas aproape de piele, mult mai slab decât la început. Dacă la început îmi dădea impresia de un aldehidic verde tare, acum e doar verde. Un verde frunză, verde rădăcină, verde proaspăt, fresh. Da. Și are ceva, un iz de vechitură, carte veche. E și ceva ciudat acolo, nu e doar un verde simplu, e super tare. Aici aveam, wow, așa drăguț, acest Elizabeth Arden. E mult mai fructat și floral decât restul din seria aceasta Green Tea. Gourmand, drăguț, se așeza bine, a rămas destul de tare, de tăricuț pentru apă de toaletă, parcă apă de toaletă e, da. E destul de potent. E destul de potent pentru apă de toaletă. Iar aici, Anna Sui Fantasia Mermaid. În continuare este fructat. A rămas cam la aceeași intensitate, a rămas cam la același miros. Adevărul că el a fost și ultimul pe care l-am testat și n-a avut așa mult timp la dispoziție să se dezvolte, dacă voia să se dezvolte mai mult de atât. Dar simt fructe. Dacă e ceva citric, nu e foarte fresh, nu e amărui, nu e foarte fresh, e doar dulceag, un fructat dulceag ca un suc de coacăze, de pomelo, de... Da, cred că pomelo ar fi cel mai apropiat de miros și cred că are și ceva floral acolo, dar în niciun caz nu e ceva lemnos, nu e ceva sărat, nu e ceva marin. Nu simt nimic de genul, dacă are ceva de genul, are într-o cantitate extrem de mică, dar eu nu simt. Pe mine nu simt nimic de genul. Ei bine, sper că v-a plăcut și ne reauzim data viitoare. Până data viitoare vă urez toate cele bune. Pa, pa!